Alături de pensionarii cu venituri mici, salariații din sectorul privat plătiți la nivelul salariului minim reprezintă cea mai vulnerabilă categorie socială în fața creșterii prețurilor. Cea mai rapidă soluție cu efecte pozitive asupra bugetului este creșterea salariului minim de la 2300 de lei la 2500 de lei. În acest moment, guvernul Cîțu este practic unul minoritar după ce miniștrii USR Plus și-au anunțat oficial demisia, iar Partidul Social Democrat pune presiune pe executiv să crească din nou salariul minim brut pe economie, de la 2300 de lei la 2500 de lei, inclusiv în firmele private. De asemenea, printr-o reconfigurare a deducerilor, este posibil ca cei 200 de lei în plus să fie scutiți de taxare, astfel încât să ajungă efectiv în buzunarele cetățenilor. Ar ajuta că Monsieur Cîțu este un individ care nu gândește. El are o ambiție prostească prin care dumnealui sacrifică orice. Este ca la poker. Are miza să-i ajungă președinte. Nu s-a gândit la oameni. Prețurile nu trebuia liberalizate, trebuia amânate, pentru că țara e în criză pandemică și e un om inconștient. Ăsta e adevărul care spune. Ar trebui să crească mult, mult, pentru că viața e grea. Din ce în ce mai grea și posibilitățile financiare ale unei familii sunt minime. Chiar e necesar. Am văzut oameni plângând că nu au cu ce să-și plătească facturile, nu au pentru traiul zilnic. În schimb, socialdemocrații anunță că vor iniția și un proiect pentru firmele mici și mijlocii pentru ca IMM-urile să suporte mai ușor scumpirea utilităților, iar majorarea salariului minim să nu reprezinte o povară suplimentară.